Da, bună ziua lume, Lev 1010 is back. Ok, astăzi aș vrea să vă arăt un mob grinder care mie mi se pare foarte interesant. Veți avea nevoie de niște reți. Deci, în primul rând, va trebui să faceți un redstone extrem de un redstone repeater, mă rog, un infinite redstone repeater, foarte rapid. Deci setați așa cum le setez eu, așa, în toate 4 direcțiile, la 3 ticuri să fie și puneți redstone-ul, uite așa. Păi va trebui să puneți unul și o spargeți repede. What the fuck? Ce? Ups. Mă scuzați, vă rog, că am greșit partea. Trebuie să-l pui așa. 3 ticuri. Da, puteți vedea. Este infinit și puteți schimba ticurile. Toate ticurile. Și va merge, va rămâne tot pornit, ceea ce este stupid. Ok. Deci, presupun că ați înțeles, nu? Dacă nu vă mai arăt dată. Deci, practic veți avea nevoie de 3 repeatere. 4, pardon. Și de 4 redstone și un redstone torch. Da? Puteți vedea aici. Ok. Trebuie să știți un pic să setați ticurile. Apoi setați doar 2 ticuri. Unul trebuie să lăsați la... Trebuie 2 să fie la 2. Și trebuie 2 să fie la primul tic și să fie la al 3-lea tic restul, pentru că dacă nu va ieși un mess total. Adică, mă rog, o tâmpenie. Dați primul tic și încă merge. Și puteți vedea dacă voi trage redstone în partea asta, va lumina constant și foarte repede. Observați că îl va lumina foarte repede și puteți aduce foarte departe, cam până pe aici, să spunem. Da. Ok, lăsând la o parte, vreau să vă arăt hipergrinderul pe care mi-a venit în minte să-l fac astăzi. Ok, începem. Mai vom ridica redstone-ul la, să spunem, zicem 5 blocuri. Nu, hai că ajung atâtea câte am făcut, nu știu câte am făcut, nu am numărat, m-am interesat. Ok, și vom trage redstone-ul până sus. Am făcut doar 4, hai că mai fac un așa de aspect, mai șmecher. Ok, vom lărgi, să spun așa, acest loc încât să încapă aici 3. Să încapă aici 3, asta va însemna 3, am spus. Să încapă 3, asta va însemna că va arăta ceva de genul. Da? Ok. Și vom trage redstone peste tot pe aici. Încă se aprinde tot. Da, să vedem. Ok. Pe lângă redstone tecătecăm, veți avea nevoie de dispensere. Ok, și veți pune în jos 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 și încă 1. Ok. Eu voi sparge redstone-ul ăsta pentru a pune niște ouă, să spun așa, în dispensere, pentru a vă arăta testul. Da, este și vorba că aș vrea să reușesc să fac ceva. Vreau pe peaceful. Nu, pe easy, e perfect. Acum băgăm și niște zombie, să facem noapte, să nu moară pentru a nimic. Ok. Da. Mai punem niște scheleți. Ok. Ups, nu 4000, așa. Va fi noapte. Ok, mai am nevoie de un redstone.
și voi lumina cu niște glowstone pentru a vedea că este ca lumea și de asemenea pentru a vedea puterea, să spun așa, spamării mobilor. Hei. Da. Ok. Spre deosebire de alte, să spun așa, hipergrindere, mă rog, nu neapărat un hipergrinder, acesta are o viteză incredibilă, deci puteți vedea, vor fi spamați extrem de mulți la o viteză extrem, da? Este extrem de mare. Deci pentru un server la un PvP event, PVM event, mă scuzați, ar fi perfect. Deci, Lev 1010 aici, eu vă mulțumesc că m-ați vizionat. Nu știu să mai repet, cred că aș mai repeta procesul mai încet, dar cred că l-ați înțeles și nu mai are rost și puteți vedea cât de repede dispare câte un nou, 30, 29, 28, cu câte o secundă. Deci în fiecare secundă vă spamați extrem de mulți mobi și, da, extrem de mult, serios, acum nu gândesc. Puteți vedea cât păjanjeni deja. Deci, 1010 mulțumesc pentru watch și puteți lăsați în comentarii despre cu ce vă mai pot ajuta și despre ce ar putea face. Vă mulțumesc frumos, la revedere, o zi plăcută, mulțumesc pentru vizionare.